Salut și bine v-am găsit la un joc nou pe canal, Plante vs Zombie. Hai, încarcă-te odată. Încarcă-te, încarcă-te. Încarcă-te, încarcă-te mai repede, încarcă-te mai repede, încarcă-te mai repede, încarcă-te mai repede. Încarcă-te odată, bă! Iar, bă, crești. Sau așa. Bă, fițar. Ia să opresc netul. Ca să nu am probleme cu reclamele. Haideți să vedem. Ba, fac, ăla cu găleata mă enervează mai mult. M-am jucat așa puțin. Așa că nu am avut ce face. Mi l-am instalat, m-am jucat câteva nivele și m-am gândit ia să filmez puțin. E fain jocul, vi recomand să vi luați. Să iau soarele. Îmi place când vine zombie, cum fac. Așa. Și dacă vă place Plante vs Zombie și mai vreți episoade, lăsați un like. Mă bucur și eu. Da, totuși e prea... Bum, bum. Stai să pun o lămâie de asta aici. Ah, fuck. Cred că am pus-o pe alt rând. Vom juca vreo câteva nivele. Oh my fucking god. Ia, ce să pun oare? Așa. Pun și asta. Strategia mea e să pun florile prima oară. La astea așa care am florile. Astea care trag cu una, care am pus două. Un de la care îngheață. Și după, un rând de la care îngheață și un rând de astea care trage cu una. Și după un rând din alea care trage cu două deodată. Aia e strategia mea. Și chiar merge, e foarte bună. Să vedeți la final, la ăsta, să vedeți cum e. Fai, place al mai mult când vin toți zombie aia. La wave-ul ăsta, al doilea, când la primul nu prea. Dar și la primul vin. Dar la al doilea e teroare maximă, spărare. Vedeți tactica cum o fac, poate nu înțelegeți prea bine. A, da, și floare după astea. Vedeți, uite, pun cu una, strategia, una și după astea care îngheață, după alea care trage cu două și după floarea care mănâncă zombalăi. Hai să mai punem de ăștia care îngheață, așa. Să nu facem rândul complet. După să punem și de alea cu două, dar să îmi spun pe alea 200.000. Mai e și o altă strategie, dar nu, îmi durează prea mult, dar mult soare voi lua. Să pun două rânduri de flori și după din astea care împușcă în ăștia. E bună strategia, dar după vin zombie și mănâncă florile și văleu. Ia că trage la cu două. Că îl rup în două. În camera ei. Un cațaș! I-a picat pălăria din cap. Numai puțin un pătrat din ăla o trecut și i s-a dus pălăria. Ah, fuck you! Nu! Trebuie să pun din astea, așa, bine. Să mai pun unul. Hai, da, hai, flor. Hai, florcică. Hai, florcică. Oh my fucking god. Stai să pun asta mai încolo, așa. Hai, iubito, hai, iubito, vine ăla cu găleată.
Găletușă. Cu capul de pușcă. Hai că pe găletușă imediat îl rezolv. Ori cu o plantă mâncătoare, ori cu de la care trage cu două. Mai bine cu de la care trage cu două. Că imediat îi dau pălăria jos din cap. Bă, am crezut că nu mai... fac, era să mă duc. Am crezut că nu mai se duce pălăria aia din cap. Nu mai se duce albadra. Voi face episoade zilnice. Voi lua și jocuri mai așa, mai horror. Să mă mai sper și eu din când în când. Și jocuri în 2 aș vrea să joc. Bun, este Clash of Clash multiplayer, dar aș vrea cu împușcături să mă întâlnesc. O să-mi v-am zis că o să-mi iau un pic nou. O să-mi iau scantă și așa că măcar să strângem și noi niște like-uri, vă rog eu. Hai că tactica mea e bună. Hai că au trecut primul wave. Vine și al doilea wave. Dacă nu știți ce înseamnă wave, uitați-vă acolo, lângă meniu, acolo e linia aia cu capul de zombie. Unde e steagul ăla e primul wave, primul steag și al doilea e al doilea wave. Dacă nu știați. Hai că am pus și prima floare și rândul ăla tot de floare. De floare, de floare măcăcioasă de oameni. De oameni, de zomba lui. Oameni. Dai mai încet. Sau puneți căștile. Frate, mi se uită la max infinit. Dacă nu merge la mine să dați like-uri, măcar duceți-vă la max infinit și dați lui. Că merită din plin. Hai că o să moară. Hai măcar să pun că o trecut wave sau nu? Pun rândul tot de flori ca să arate șmecher. Așa. V-am dat așa ca să pot să pun floarea să-l mânce. Că nicio floare nu a mâncat nimic, măcar aia să mânce. Zoran's House. Oh my fucking god. Cred că-s 3 wave-uri de alea. Asta e șmecher. Asta e foarte tare nivelul. Așa, să le înfig peste unde pot. Ăsta e cel mai șmecher nivel pe care l-am văzut. Dă-te, bă, dracu. Fucking god. My fucking god. Oh my fucking god. Oh my fucking god. Oh my fucking god. Oh my fucking god. Așa, dar ce-mi place când zice pink, așa, are el, spune el așa fain, oh my fucking god, așa. Da. Am o tactică că frumoasă pe dracu, că-mi vine cine.
Am o tactică frumoasă. Și mă merge și mă mâncă. Am o tactică frumoasă. Și mă mâncă și mă mâncă. Am o tactică frumoasă. Și mă mâncă și mă mâncă. Bum bum, cica cica bum bum, bum bum. Am o cica cica bum bum. 3 cireșe, bă, ce șmecher. Bum! A explodat. Controlul ăsta, al doilea de jos, e cel mai curios, alea, Foaia, uite cum trage la al doilea rând. Nu bine tactica cu flori și alea acolo. Cred că voi încerca și nivele de alea așa. Așa, bum. De aici că era cam praf. Așa. Primul wave. Fac aici, gata. Nu mai am ce să pun, pana mea. Gata, ăștia. Pleca voi de aici. Uitărul meu, bă, mânca mi-ai culo. Că nu merge. Motherfucker! Poi, proprio così. Dă-te mă în pala mea. Mă punem și pe aici. Motherfuck! Hai, uiți că așa îmi doar. Ia uite ce de ghețare aici. Motherfucker! Acum n-am cirește să mă piși pe gura lor. Oh, asta-i tare! Și are 0 bănuți, asta e cel mai... Acum vine iarna, acum vine noaptea. Continuă, hai, continuă odată. Pe vreo când vorbește la... Oh, moșul cu ziarul! Asta e cel mai tare! Moșul cu ziarul. Ai, ce tactică să mai am. Am ăla, ăla-i bun, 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 bun. Asta e noua tactică. Oh, deci așa nu le suport, că iasă de acolo. No, back to game. My menu, reset, back to game. Nu știu care-i pe acolo.
Seara fac soarele mai greu. Și nu pică soare din cer, aia e rău. Cred că după runda asta vom încheia episodul. Da, încheiem. Brains. N-aș mă cu brains-ul tău cu tot. Creier, îți trebuie creier. Pe zombii n-au creier, deci te cred, zombalăule. Te cred. Că îți trebuie creier. Uite, pot să-l mut pe ăsta. A, nu, fac, nu merge. Dacă v-ați întrebat cu ce filmezi, cu Mobizen for Samsung. Cam Samsung, telefon Samsung. Samsung. Brain, păi trebuie creier, bă, bambuțoi. Cu doi ochi. Brain. Mie nu-mi trebuie creier. Rockstar. Până acum e tactica bună, nu tactica, nu, emisiunea mea, uai, bă, ce-aș vrea să-l întâlnesc pe Max Infinit. Oh, domnul cu ziarul! Ia, stai să vedeți ce ochi a, dar mâncă, unde e ăla? Ia să... Uite, nervos. Mă mânca necură, nu mai știu zombii ăștia, florile mele. E un joc fain, dar pe calculator. Plante vs Zombie Guardian Warrant White. Ce fain e. Mergi cu planta, cu zombie. Cu planta mergi să omori zombie și cu zombie mergi să omori plantele. Ai pușcă, ai... E super să ai calculator. Dar n-am. O să am. A, iară, domnul cu ziarul. Ce zic eu, domn, bă, nene, mai pleacă prin oraș. Să-ți mai cumperi ziar, că ți l-am distrus. Ai huge un wave. Ah, fuck, vine wave-ul și eu n-am aștia. Oh my fucking god. Uitați cum iasă din pământ zombalăi. Ia. Da, nici mor. Nu am ce face. Oh, m-a făcut foile ăsta. Fotu-vă. Dar nu-mi vine ideea de tari cu pălărie pe cap și cu de-alea. Dacă după mine ce o să închid și eu episodul. O să face... Tot face soare de ăla. Dar face 25 soarele. Ia ce zombală. Nu mai gata. Dacă v-a plăcut episodul și mai vreți episod din Plante vs Zombie, lăsați un like și ne auzim data viitoare. Pa! Nu intru în meci. Pa!